Fă-ți inima ta mănăstire. Bucuria mea, Sfântul Părinte Luca al Crimeii ne îndeamnă așa: fă-ți inima ta mănăstire, bate acolo toaca, sună de priveghere, tămâiază și te roagă. Am citit în Pateric aceste cuvinte: mai mult decât de Dumnezeu, mă tem de absența lui Dumnezeu. Sfântul Părinte Porfirie Cafso-Calivitul zice așa: când intră Hristos în inimă, patimile se mistuie. Nu mai poți nici să înjuri, nici să urăști, nici să te răzbuni, nici. Unde să se mai găsească ura, antipatia, cleveteala, judecata, egoismul, frământările, întristările? De aceea ne trebuie multă smerenie și blândețe, fiindcă, după cuvântul Sfântului Părinte Dionisie Ignat de la Colciu, din Sfântul Munte Athos, nicăieri ortodoxia nu ne obligă să vedem greșelile altuia, ci să ne vedem pe noi și să ne smerim și să ne considerăm mai răi decât toți. Un părinte a fost întrebat: Sfințite Părinte, cum pot să scap de dorințele lumești, de duhul lumii? Și părintele l-a sfătuit așa: nu trebuie să scapi de nimic. Când vei începe să bei apa din izvorul vieții, nu vei mai dori să bei și din băltoacă. De luat aminte la aceste minunate cuvinte. Mă rog prea bunului Dumnezeu să-ți umple sufletul de smerenie, blândețe, lumină sfântă, bucurie sfântă și pace sfântă. Doamne ajută și sporește cui se roagă și muncește și mesaje răspundește prin popor spre mântuirea tuturor. Amin și aliluia.